2, 1, porci invadează! Nima. No. Porci invadează! Oi, tată. In the Oi, frate. Niu. Marele canion. Mai bag ouă. Marele porc. Mai bag ouă. Mă, nu distruge. Mă, vezi să nu-mi intre în cazul că te mor, că nu am făcut o portă într-un loc. Unde? Aici cred că nu e portă, uite. Și mă, măcar faci provizii de iarnă, frănină. Mă să cad în groapă, știi, acolo în pivniță. Chiar. Hai să mergem încolo. Uza cretine. Ne uitați un roller coaster. Bagă-i. Bagă-i bere. Foc. Nivă. Dar rămas de mai nemult. Uite, vin fasomele cu noi. Vin de lumea de dincolo. De unde? Din pivniță? Din lumea celor trei. Din Parlament. Need for Speed. Fast and Furious. 2. 10. 60. Fast and Furious 0. Și pa! Haide. S-a blocat. Na, hai acum, Alex, bagă tunelul. Stai că acum fac. Bagă-i mere. Uite acolo. Caz și... Nu mai aici, uite, bag. Aici e tunelul. Știu, mă. Cică rai. Andris rai. Torch. Mă, fii atent. Nu, las că e bine. O, da, dă-te în lumea din... Desparge ăla, mă. Dă-te în Nu lumea... băgăm și să intre la mine în pivniță tunel, sau ba, da, cu roller coaster. Da, da, mă, că ar fi fain. Da. Ar fi fain, mă. Bă, frate, ce e aici? A, Mai da. Cum facem noi să o la sus? Spargem tot aici și după mai facem. nu, uite așa. Spargem-mă până jos. Nu mă lasă, uite așa. Să fie nouă, Alex, unul complet. Și nu-i vei dacă e pus sus. Nu-i uite pe câte Ia stai, mă, că merge. Nu, dacă am pus acum. părțile. Și unde trebuie să... Unde vrei? Aici, acolo. Nu mă duce spargea. Și du-te încolo. Cred că ce nu mai sunt părțile la un moment dat. Mai completăm noi. Și am ajuns la mine în pivniță. Stai, fii atent. Uite, Și bagă torțe. punem aici o torță și urcăm. Ce urcăm eu? Urcăm, mă. Urcăm sus în casă. Dar ce, e posibil? Știu, că mai văzut pe net. O, de fapt nu e posibil. Hai, nu, Alex, lasă să te oprească aici și pune numai torțe. Stai, fii atent, uite, aici facem așa. Ne lasă să te oprească să se întoarcă înapoi. No, uite, așa. Buton. Stai. Ai, dacă îmi spargi podeaua. Ua! Nu tu sparg. Tu că poțără. Trebuie să dau în cap. Stai, fii atent. Așa. Ce mi-a intrat în casă cu trugul? A, nu era omul de zăpadă, ce casa. Dar ce-am pus pe podea? Merry Christmas! Merry Christmas! Fail! Ai tras, ai cu 4 minute de video, dură prea mult. No, lasă, bă, alții fac videoclipuri 3 ore. Nu am de 3 ore. Ce ora curului. Abisul negru. Uitați, abisul negru. Cărămidă, cărămidă. Ce-am căzut, bă? Dar de ce faci lângă uroaie? Stai că ți-arăt eu. Poc. Ce, să bagi o Uite, aici te dai jos din card. Da. Și bagi scară până sus. Nu, stai că ți-arăt de acum. Spruci. Nu să-i gâși. Vat. Vat. Ajunge aici. Nu, stai. Și sare în sus. Stai. Sus în aer.
Nu te ajunge aici. Mergi în criză. Da. Nu. Mergi în Honolulu. Mergi în criză, mă. Nu, Alexe. Stai, mă. Uite așa. Sper că nu curapă, nu? Fac. Ce pui din alea? Asta vezi tu. Intrare prin refracție. Oh, no. Capcanul să ce? A, lift? Cu capcanul să ce? Da, nu cu piston, Lift? cu apă. Uite, Am piscină, am piscină de 200 de metri. Mă plin cu liftul, trebuie să punem torțe. Nu trebuie. Să se vadă, mă. Dar se vede. Cu murgi, mă. Miau. Bagă, du-te. Avem torțe la inventar. de Champions. Dar du-te acum sus, ăsta e tunelul spre Hizdica mea. Uitați, casa. Casa și Am porce. piramide. Mă! Cine vrea tura cu trenul? Eu! Și bag ouă de... Mă, fii atent, mă, dă-te, bă, de peșină, mă. Domnul peșnițar, ce te uiți așa la mine? Dă-mi un țiu gradler. Tu te, mă, de aici, mă. Mică vine după mine. Bă! Eu ce m-am speriat. Ia din ziarul. Ioi! Am luat pardon. Ce faci umblă la prin pământ? Bă! Nu! Bam! Vai de cap! Nu, mă mai supă. Bine. Pump it. Știi melodia aia de la Ronaldo sau care cântă, Doamne, la cu Mă las acum, mă, nu mai pun în melodii, de cur. No, nici altul să bagă. Vai de cap! Hai, punem pasager, punem ouă de porci, hai punem porci în rală asta. Nu. Ai ouă. Da, dar stai. De fapt nu am ouă. În Eu am nuci. Scuze. Vine scheletul cu cadou, foca cadou. Până nu știu mai Nu te cade acolo aici? Da. De ce nu le lași în cameră, mă, că acolo măcar stau reci? Nani, altă. Ăla e fenomenal, mai fenomenal, dar fenomenal mai capului, stai. Stai să lași să învață. Dar păi ce, nu trebuie până la Crăciun? Ce strânt ai tras. Da. Ne stăteam pe marginea scasului, dintr-o dată, poc. Stai să vedem, vine înapoi Shakira. Shakira! Hai, dacă iară se pune unul, să mână de nu bag dinamită. Poc. E 2, 3. Ce să face? Că e 2, 3. Cât am filmat? Uai, frate, 1 minute. Frate, se bagă. Nu se bagă. Sexy piggy, hop, hop, hop. Olele! Ce mă știu? Poc. Zici că spune. Și urcăm cu lift. Dacă nu știți ce e lift. Am ajuns la jacuzzi. Du-te-n pod, mă, să vedem ce... Hai să vedem ce fast food avem noi. KFC. Și KFC de România. nu mergeam să pun pat aici sus. Du-te să vezi, hai să vadă ăștia, mă, cum strălucește casa mea din exterior. Du-te. Nu, că nu mi-e strălucește din cauza la lână. Ce nu? Dăm foc la casă. Da. Hai. Stai, bag TNT în ea. Stai, tună. Bagă. Lasă toți porții, fiindcă deschide toate porțile și casa deschide-o. Uai, ce tare s-a făcut bălăni. Stai, să bag TNT în casă? Bagă și nu picnic, să nu. Bă, iui, fugi. Zice, ce la foc? Oi, ce tare! Adică ce la foc? Cine, eu? Hă? De-aia că este acolo restul întorși. Bă, Ai de frate! capul meu! Fii atent, îți arăt că nu se sparge asta, stai. Dar spune-mă să ia foc și lâna aia din exterior. Dă-i foc numai, nu băga dinamită. Bă, dinamită. Nu, Uite cum arată Flint and Steel. Brichetă. Dă-i foc!
Și acum du-te departe să vedem cum se vede. Olelelo! Cam așa, o ar fi prima mea casă din Minecraft, când am dus lavă în casă. Să nu vă riscă prostul ăsta. Fără spărare. Nu-i nimic. Caiere. Fără spărare. Dei. Ui, ce porci! Uitați aici, fraților! Mi fântână. Uitați-vă cotez de porci. Și cotez de caracatiță. Caracatița, mă. Hai, mai dă motorul cu roller coaster-ul. Da. Hai că după aia oprim filmarea, că 10 minute deja au durat. Nu. 15 minute. Bagă. Nu, stop, încă nu. Nici ăla mică la foc. Arde, uite cum arde. Christmas Miracle.